Salutare! Bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vă voi arăta cum să vă faceți propria nivelă pentru gazon. Dacă vrei să fii la curent cu toate videoclipurile de pe acest canal, trebuie doar să te abonezi. Mai întâi de toate, veți vedea o listă pe ecran cu toate componentele necesare. Iar acum să vă prezint de ce aveți nevoie și alte detalii. În primul rând, veți avea nevoie de cornier perforat. Recomand să fie de 2,7 cm, cum am găsit eu. Acesta este și galvanizat și are o grosime de 2 mm. Nu recomand ca dimensiunea lui să fie sub 2 cm și nici peste 3 cm, deoarece sub 2 cm va fi prea ușor și nu veți face treabă cu el. Iar dacă va fi mai mult de 3 cm, veți avea dificultăți la utilizarea lui. Cornierele acestea trebuie tăiate la 75 de cm. Veți avea nevoie de două bucăți de 1 metru tăiate la 75, iar cele două de 25 veți avea nevoie pentru a le monta pe lateral. Ok, pe lângă aceasta, pe lângă aceste corniere, veți mai avea nevoie de două profile de aluminiu 10 ori 22 mm. Arată ceva de genul, au un canal pe mijloc. De ce au canal pe mijloc și de ce am ales să fac cu canal pe mijloc? Deoarece dacă în materialul pe care vreți să îl aplicați pe gazon și să nivelați, veți avea bucățele mai mari, acestea se vor fixa aici. Vor ajunge aici, iar va fi ușor pur și simplu să luați nivela și să scăpați de bucățile mai mari de pământ sau nisip sau pietricele ce intră aici. Veți mai avea nevoie de șuruburi metrice de 1,6 cm, 8 bucăți, șuruburi metrice de 2,5 cm, 4 bucăți, șaibă elastică M6, 12 bucăți, șaibă de 6,4, 12 bucăți, șaibă de 8,6, 12 bucăți și piulițele aferente. Cel de-al treilea cornier trebuie tăiat la 25 de cm pentru că aici va fi montat mânerul. Iar acum să trecem la montajul propriu-zis al nivelei. Pentru început, montați aceste două bucăți de 25 de cm în extremitățile celor de 75. Pentru asta trebuie să folosiți un șurub metric de 1,6, o șaibă de 8,4, o șaibă elastică. Faceți același lucru și la cele 3 colțuri. După ce am terminat de montat extremitățile, acum vom monta și profilele de aluminiu, care vor trebui găurite la 6 mm. Pentru profilele de aluminiu folosiți tot șuruburi metrice de 1,6 cm împreună cu șaibă de 8,4 și șaibă elastică. De data aceasta șaiba o veți pune sub extremitate, ca aici. Iar acum faceți același lucru și la celelalte 3. Cam așa arată nivela. Am încercat să fie distanță cât mai egală între ele. Așa arată și pe partea aceasta.
Suporții pentru mâneri i-am tăiat să-mi încapă aici și i-am pilit un pic pe colț să aibă colțurile rotunjite. Acum montăm șuruburile. Acum trebuie să puneți șaibele de 8,4. Urmează șaibele de 6,4, câte una pe fiecare. Prindeți cu o piuliță. Strângeți bine cu o cheie de 10. Peste piulițe mai puneți câte o șaibă de 6,4. Iar apoi veți monta suporții pentru mâner. Suporții pentru mâner, când am cumpărat cornierele, nu am mai găsit decât 2 metri de cornier de 2,7 pe 2,7 și am luat niște suporți de 4 cm pe care a trebuit să-i adaptez și să măresc găurile la 8 mm. Puneți șaibele de 6,4. Șaibele elastice și piulițele. Acum luați acest teu împreună cu tija metrică. Acum să trecem să montăm mânerul, unde veți avea nevoie de o tijă. Am tăiat-o la 18, două piulițe de 8 autoblocante, două piulițe de 8 simple, 4 șaibe M8, încă 4 de 8, dar mai înguste. Iar acum pentru suportul de coadă, luați teul, înșurbați foarte bine reducțiile, apoi luați tija metrică, puneți o șaibă, înșurubați o piuliță autoblocantă, iar acum o introduc unde am lărgit această gaură la 8. Introducem încă o șaibă mare. Introducem o piuliță simplă. Introducem 3 șaibe mai mici. Punem teul. Și acum trebuie înșurubată această piuliță, astfel încât să ne ajungă aici tija, să putem monta și celelalte piese. Prima oară cele 3 șaibe mai mici. Apoi luăm o piuliță simplă. După ce ați montat piulița, puneți și șaiba mare. Iar acum nu rămâne decât să înșurubați ambele piulițe până când va ajunge
tija în partea cealaltă. Încercați să blocați cu o cheie de 13 extremitățile. Cam așa arată. Aici va fi montată coada. Teul se mișcă, astfel încât să puteți să faceți mișcarea de înainte înapoi. Acum, dacă vreți să adăugați extra greutate, puteți să prindeți aici niște fier beton de 6 sau de 8, care va intra pe sub aceste corniere. Iar acum rămâne să o vedem la proba practică. Dacă ai ajuns până aici, țin să-ți mulțumesc. Vrei și tu o nivelă ca aceasta? Nicio problemă. În curând va fi un concurs unde o vei putea câștiga. Până atunci abonează-te pentru a fi pe fază când vor apărea detaliile concursului.